toți! Astăzi ne jucăm Roblox și facem un lobby, doar că odată la 5 secunde se întâmplă ceva. Și vedeți că eu nu mai am mâini. Da, eu sunt gigant rapid. Și am și, Exact. sunt și mauve. Am blind. Sunt cure. Am blindness. Am crezut că am căzut. Bă, mi-a dat jump, sincer. E greu. First person. Big head. Ce zici? Bravo. Fac un cam mare. Am first person. Și care... Mamă, Mi-a dat merg. mi-a venit un gigant și l-am dat Mi-a jos. dat merg. Eu nu pot să trec de primul. Cangur. Că tot apar aici. Iară Big head. Bă, iar încă sunt melc. Eu am fost gigant și am fost și rapid și am reușit. Mă poți aștepta un pic că am o treabă aici care nu pot să... Nu știu ce să zic. N-am... Aoleu, ce greu e. Vai. Vai, cât de greu. Sunt un melc. Mi-a dat bombă și eram mort atunci. Ok, e bine. Freeze. Freeze și am și melc. Mi-a dat freeze. Nu mai sunt freeze. Giant și sunt și melc. Oh my god. Blindness, nu. Cangur și sunt gigant și sunt lent. Eu primesc Nu, cangur. blindness. Așa, gata, am terminat cu blindness. Când ai blindness, mai bine stai pe loc. Fără mâini. N-am mâini. Clov, iar m-am făcut. Oh, doamne. Am o altă culoare, da. Giant. Nu, Sunt și mai mare. Ok, hai merg. Nu! Nu! Gigant. Stai, nu mai picioare! Nu! Nu, moarte! Am luat checkpoint. Ioachim a reușit. Am luat checkpoint-ul. Yes, am luat. Am first person. Cangur. Eu nu sunt obișnuit pe first person. Și ce ai? Stai pe loc. Freeze! Vrei să share. Sunt mic! Nu, sunt mititel! Dar bine că... First person, perfect! Eu oricum stau pe first person. Am freeze. Pe freeze e nașpa. Bomb! Mulțumesc, oricum eram prost. Ok. Văd, dar dacă aveam picioare la partea aia... M-am făcut Gigant, și eu am făcut gigant. Ok, eu am murit cum am făcut gigant. Eu am murit. Oh, nu te cred! Flash! Flash și am flash. Sunt flash! Pe ce bun flash-ul, la la la. Nu, Alex! Am zoom out! Perfect! Nu e așa perfect? Dar pare ca un caracter normal. Am giant. Da, bun, bine, da. Sper că nu-mi dă ceva nașpa. Am mai Drag. Fix când nu mai aveam zoom out. Băi, eu sunt mai mic acum. Nu! Freeze! Vezi scările astea? Aveam zoom out. Ok. E nașpa zoom out-ul. Da, mai ales la partea cu scări. Exact, adică e cel mai nașpa. Nu, Alex, bine că nu am fost eu fără picioare acolo. La la la. Bomb! La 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 la. Lightness. Glumești cu mine. Și am căzut, da? Exact. Zoom out! Jocul ăsta... Oh my god. Oh my god. Jocul ăsta își bate joc. Mor. Jocul Nu mai are niciun rost să mai urc. Jocul ăsta își bate joc. O, n-ai murit. Bine că avem scutul pe mine. Jocul ăsta își bate joc de mine. Sunt un gigant, Bă, dar ăștia mici mi-au distrus calea. Am blindness, desigur. Hai să-i dăm blindness lui Robișcă. Da, hai să-i dăm blindness. Direct blindness. De ce blindness? 5 secunde, mama. Moarte. Da, uite că am scurt. Cangur. Sunt cangur. Te rog, nu mai dă blindness sau zoom out. Blindness, ce? Blindness. M-a ascultat jocul. Nu, am căzut. Oh my god, am reușit să fac level-ul și aveam blindness. Dacă nu mai am. Te rog, nu zoom out. First Te rog, person. poți să mă aștepți? Mai bine.
Ok, sunt aici. Bergame. Dă-i bine. Da. Da, uite, dacă te uiți atent, aici e România. Da. Înainte era una cu România. Uite, roșu galben. Îl așteptăm pe Joachim. Ce? Am zis că l-așteptăm pe... Flash! E Flash și Snail, adică te miști normal. Acum. No hands. Mamă, ai ce... La Am limit. uitat că pe cele roșii n-ai voie să calci. Pop! Mi-a dat caca. Ce zici? Zoom out! Clown. Adică Da. te colorezi. Da, dar nu-i mare brânză. Giant, nu la levelul ăsta. Și tu m-ai împins că n-ai murit cu bucățile tare mari. Serios acum. Fără mâini. No hands. M-a împins tipul. Snake. Ha! Mă mișc, Camila. Nu fost persoană. Haide! Am reușit! Așteaptă. Sună poate cu... Ok, te aștept. Cangur. Cangurul Joachim. Gata. Nu știu, te ajută. De pus să sar. Am freeze. Bă, eu puteam să sar pe bambus. Ba nu e bom. Scuze, am citit bambus. Da, direct bambus. Uite. Mamă. No hands. Uite cum... Aici no hand era bun, că nu mai atingeam cu mâinile. No legs. Da. Snail. No legs. Aici era bun snail. Eu merg în mâini. M-am lovit de... M-am lovit de chestiile. De îndrept. Lightness. Bravo. Te împing. Nu te hung. Am și o blindness. Dacă vrei te împing. Bă, dar pe ce? Eu văd. Bă, mi-a dat big head și am Nu, ajuns de ce? partea De sus. ce? Piesele tale mă sabotează, frate, mă sabotează. Am canguri, dar nu vreau să sar. No hands, mulțumesc, joc. Măcar no hands o să-mi dai. Mulțumesc. Am trecut. Bravo. Te aștept. Date și de următor. Freeze, frate. Mai am două uși. Așa, bine. Uite, vezi? No legs. Nu pot face săritura. Ba da, am canguri, am uitat. Am canguri și fac asta cu forță. Ajutor! Doarme o noapte bună. Un singur mocan. Fac levelul ăsta fără picioare și fără mâini. Împingem părțile copilului. E albastru. Albastru. Prima dată e albastru. Cangur! Nu mersi! E bun! Da. Asta se poate întâmpla, vezi? Bă, o fată are cangur și sare peste astea. Oh my God. Nu, mititel! Sunt mititel! Nu! Pe film. Haide. Stai, cât costă skip stage-ul? 25, cred. Da. Mă la baie. Du-te. Aoleu! Da, Joachim se duc la baie și o să mă joc. E așa. Nu! Mă fac cu mititel! Nu! Cum îți permiți? Haide. Bravo, juculeț. Nu, fără mâini. Ok. Hai că vine Joachim acum și am trecut și de level. Haide, Joachim. Eu știu care e prima. Ok, sunt milk. E Albastru. Și de aici? Roșie. Nu, E verde. Poți sări peste. Am cangur. Pot sări peste. Galben? Nu, albastru. Eu le știu, vină după mine. Bine. Deci, așa. Și așa. Și de aici vină. Sunt lent. Mă sacrific eu. Au. E verde. E verde. I-am zis că mă sacrific totuși. Sunt mic și sunt și lent. Dar stai un pic acolo să văd cât de mic. Am zoom out. Doamne, cât de mic ești. Hai,
are oare? Nu știu că am zoom out, nu văd nimic. Așa. Nu-i roșu. Nu-i roșu, că eu? Da. Eu mă sacrific. Nu, mi-a dat freeze! Bă, nu cred, a murit. A murit, uite, a murit fix. Mi-a dat freeze iar. Ce surpriză! Ce surpriză! Ce surpriză! Hai mai rapid! Portocal. E roșu. Și ce? Numai și? Era... Stai un pic, că vin. Că eu le țin minte. Era verde. Bombă! Ai grijă! Sau era... Ok, Era verde aștept. sau mov? Era în verde, parcă. Am zoom out! Bă, eu tot ca... Uite, pot vedea puțin. De ce nu mi-ar? Dar ce e aici după ăsta? E roșu. Bă, eu tot mor, mă. Nu mă pot aștepta. E roșu. Ba, te aștept, frate. Ce ai? Te aștept. E verde? Da. Am bombă. Oh my god. Ce era? A plecat, gata, e roșu. Era roșu. Așa, și aici? Am zoom out. Nu știu. Nu știu în care am căzut, că am... Ei, am știat. Care era? Ultima era albastră, cred. Da, ultima... Nu, da, ultima era albastră. Da, așa, verde, era roșu și... Bă, glumești! Ai mers și în ăla. Ai mers și în portocaliu și în roșu. Ok, albastru, verde, galben, roșu, verde, roșu, albastru. Gata. Moarte! Ce? Ce Da, zici? așa moarte. Ce zici? Foarte greu nivelul ăsta. Cel mai e. Eu am cooldown, deci practic nu mai îmi dă. Sunt milk! Știi că aici nu poți să treci, pentru că nu prea poți să sari. Bă, da, poți. De ce încă mai am cooldown? Countdown. Stai, mă. Gigant! Stai că Eu pot să merg, pur și simplu. Ha! Ha! am căzut că poate mi s-a băgut, nu știu. Nu, e tot... Bă, dar Joachim m-a stricat jocul. E numai countdown. Joachim m-a stricat jocul. Ce se întâmplă dacă dau lift? Nu știu, dar nu mai rămâi la levelul ăsta, oare? Încerc, oricum, dacă ei vin înapoi. Da, ok. Joachim o să dea lift și să intre înapoi. Revenim. Joachim mă de la început și da, eu nu mai am mâini. Deci trebuie să merg pe aici. Joachim, tu ce faci pe acolo? Am zoom out. Ha! Mamă, nu cred. Văd un pixel. Văd un singur pixel. Bă, Joachim, te descurci. Eu. La intră. Am countdown. Am freeze. Am freeze. Bă, e măcar e bine că apoi pot să avansez și eu. Nu? 3. Blind. Din nou. First person. Wow, nu sunt obișnuit cu first person. Nu-mi place first person. Bă, uite pe ăsta fără... Era unul fără picioare la mine. La mine. Și s-a făcut mare și a căzut efectiv. Ha! Pup! Da. Rușine, cum să miros eu? Blindness. Wow! Dar de ce acum am dat numai blindness și nu mai mișca ăsta? Bine, n-am mai picioare. Iară blindness. Bă, dar de câte ori îmi dă blindness? Îmi zici? De 5.000 de ori? Blindness, desigur. Ei, blindness este Mă fac o mic. chestia mea preferată, blindness. Bă, și alunec când sunt mică. În normal nu prea alunec. O să visez, o să visez blindness. O să visez și melc. O să visez melci la noapte. Deci te avertizez, o să visez melci. Și o să visez mai blindness. Sunt flash! O să visez și flash. Un melc flash. Ați înțeles? Bă, dar cum să ca fix la ultima? Imposibil. Și mie mi-a dat flash. O să visez un melc rapid la noapte. Și o să visez și bombe. Ha! Big Hai! I'm Dory! Ha! Flash! Hai! Desigur! Îmi doresc niște out. flash! Zoomy out. Zoomy out e zoomy out. Flash! Zoom, zoomy out.
Sunt Milk, o să visez Milk la noapte. Bombe și bombe, desigur. O să visez Rusia la noapte. Pop. Băi, deci tu nu poți să treci de nivelul ăla, eu știu ce ca la carte. Bă, dar îmi dă toate puterile posibile, îmi dă zoom out. Mi-e dat cangur. Eu asta visez numai cangur și blindness. Flash. Să știi că e bun. Alo? M-a dat freeze. Uite. Acum alerg pe bundle. Dad, deci tot. Am murit. Cangur, când eu sunt mort. Eu sar în rai. Perfect. Eu sar când... Bă, dar Flash nu încurcă la curbe tu. Giant? No thanks! Nu Giant. Freeze, mi-a dat freeze. Extra zoom out și acum o să-mi dea zoom out. No legs. No legs. Nu mersi. Aoleu, merg, sunt turbat. Ce-am? No legs. Și eu n-aveam no legs, dar că eram și eu gigant. Gigant, no legs. Bă, dar de ce nu poți? Deci, what? Am skin-ul de noob. Dar câteodată când mori pe jocul ăsta îți dă alt skin. Sunt un noob. Nu vă poate reușește. Bomb. Mi-a dat o bombă. Nu are noroc. Moarte? Ce noroc e ăsta? Nubii mor mereu? Moarte. Dar de ce? Ți-mi place să merg din greșeală și să cad în void. Bă. Ador asta. Sunt gigant. Da, deci... Oh my god, ce-mi place să fiu gigant. Bomb. Ce-mi place să fiu blocat la același level timp de 3 ani. Da, ca să avansez și eu, știi? Ha! Snail. Fără mâini. Ce să zic? Este foarte șmecher. Yes, te rog, nu-mi da moarte. Mă face mic. Ok. Moarte. Să știți mai moarte. Da. Pop. Clown, e bine. Aoleu. Big head, da, te rog, ca să-mi ocupe moarte, iară. Dă-mi un extra big head, ca să-mi ocupe. De ce numai mie îmi dă moarte în continuu? Înțeleg. Mulțumesc pentru bombă și pentru lag. Mulțumesc. Mulțumesc, Flash, mulțumesc. Tu mi-ai scos routerul din priză. Spunem chiar acum. Da, și înghețată. Mâncăm și înghețată. Gigant. Mâncăm și Robin înghețat. Desigur. Mai încolo. Să nu știu. Merg atât de încet. Clown. Milk, da, desigur, milk. Sunt un milk și îmi place să fiu un milk. Da. Gigant și mai gigant. Mamă, dar tu ești blocat la levelul ăla ca mine. Tu ești blocat la levelul ăla. Bă, dar de ce nu mi-a dat mai snail gigant? Și moarte. Da, să scot răhății. Da, și miros. Foarte bine. Ador asta. Nu dam flash. Și bombe, da, și bombe. Rusia după mine. Și cangur. Și un tank, te rog. Te rog, yes! Mulțumesc pentru răhăței, vreau să miros. Vreau să miros. Trec? Am trecut. Oh my god, și eu trec. Dacă nu... Iar mi-a dat clown. Dacă nu mi-ar da moarte. Yes, am trecut! Doamne, am ajuns la nivelul ăla cu bile. Cangur! Doamne, mai am atât de mult. Gigant. Cred că nu facem tot obiul în acest videoclip. Sau cred că da, de fapt. Dar eu nu-l fac în niciun caz. Ce bine să ai lag. Mulțumesc pentru zoom out, te urăsc. Vai. Mie-mi dă caca mare, mie-mi dă caca mic, Da, înțeleg. Moarte, da, moarte. Bă, am căzut la ultima. Moarte, îmi place să mor. Doamne, cred că ăsta e cel mai enervat. Nu, da, gigant, fix de asta aveam nevoie. Moarte, moarte. Fix de gigant aveam nevoie de și big head, extra. Vreau cap mare. Și mai mare, te rog. Bă, dar m-am săturat să mor. Episodul ăsta trebuie să se numească Cum m-am enervat și mi-am spart telefonul.
Așa. Am ajuns la ușile alea. Căcăcel, da, perfect. Snail. Căcăcel. Lăsăm căcăcel pe drum. Căcăței! Am căzut la ultima săritură. No legs. Așa am și mult. Ce faci? Da, lasă. Îmi place să aplaud. Ador aplauzele. Aveam capul mare, mă. La data trecută. Deci, Am zoomat ca de obicei și îmi place să am zoomat. Este așa de bucuros. Este așa de veselie. Este foarte multă veselie. Așa, mai bine. bă, am murit la ultima. Cangur! Nu vreau Robux. Nu vreau Robux. Nu poți să treci? Pop. Bă, dar de ce că mor la ultima? Sper să rămâi acolo ca să pot să fac și eu ceva măcar. Mi-a dat gigant. Mi-a dat gigant. Mie mi-a dat Iară mi-a dat gigant. Mi-a dat snail, pentru că Și iară să-mi dea gigant. Îți spun eu, iară să-mi dea. Ia, snail. Clown și sunt și snail. Și ce mi-a dat? Upsi, scuzați. Dad! Oh, Dad! N-ai murit. Hai, nu, că ești elk. Ok, Ia să nu checkpoint-ul. bravo. Măcar l-am luat. N-ai murit? Nu, n-am murit. Ai trăit. Am murit cu... Iar m-am făcut clown. Melc, mulțumesc joc. Melc. Moarte, nu se poate. Știu că e ăsta, apoi ăsta, apoi roșu, apoi verde, apoi ăsta și apoi ăsta. Am terminat. Vin spre tine, Robin. Ha. N-am fost atent și am căzut. Miau. Hai deodată. Dăm flash. Da, big heads. M-am dat ce cap mare. Te rog, nu-mi da moarte. Dăm flash. Freeze! Și mai bine. Păi este bine că jocul vrea să... Nu le. First person. Dar eu deja stăteam pe first person pentru că am uitat. Ha-nia-nia. Acum trebuie să... Freeze! Ce costă să bate joc de noi? Am căzut alți. Păi din asta se numește la 5 secunde se întâmplă ceva ca să mori. Sumititel. Mulțumesc, joc. Și mie mi-a dat zoom out. Te ador, jocule, te ador. Da, și răhățel, e mai mare decât mine. Ha! Dar nu să-ți dea să scapi. First person. Mulțumesc, joc. Te ador. Micuț! Te ador, joc, te ador. Și parcă vezi că Acum și mor. eu trebuie să trec prin partea asta ta. Parcă vezi și... Freeze! Yes! Yes! Am trecut levelul. Acum Flash. mă omor, că nu mai pot cu jocul ăsta. Am omorât ca să am caracterul iar. Oh, vai, acum trebuie să trec și eu prin ce ai trecut tu aici. Doamne, Oi. oricum, deci știi ce bine era atunci că eu nu mai primeam... Așa. Moarte, da, moarte. Fix asta aveam nevoie. Moarte când eram la mijlocul Gigant. unui stage. Vezi că gigantul nu e chiar așa de bun la levelul ăla, vezi? Vezi ce zic. Perfect! Cu cangur pot muri. Dacă îți dă cangur la levelul ăla, vezi că... m-am făcut și... Ce adorabil. Ce mic și adorabil ești. Bă! Uite răhățel, lăsat pe drum. Cangur. E ce bun cangurul pentru mine. Eu știu cum să-l folosesc, nu așa ca tine. Da, flash, eu vreau să fiu flash. Moarte! Așa, flash la un level... Ce mi-a dat moarte? Uite, first person pe care l-am. Oh my god! Eu, nu, deci, nu. Da, nu. Da, lume, cam atât a fost cu acest episod, pentru că eu m-am enervat. Pa, pa!
lume, aceasta este ultima voastră șansă. Dacă mai mor o dată, ei bine, o să închid episodul. Wow, am și flash! O să vă mai dau o șansă, o să-mi dau da. Și pe mult, foarte bine. Ok, să începem. Ultima voastră șansă. Aoleu! Oh, nu, am murit. Mă scuzați, lume, dar mă trebuie să închid episodul pentru că jocul ăsta este foarte